Pace ție, sfințite, cititorule! Și Duhului tău, aleluia, aleluia, aleluia! Înțelepciune dreptă, ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Și Duhului tău! Din Sfânta Evanghelie, de la Ioan citire! Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, în vremea aceea s-a suit Iisus la Ierusalim, iar în Ierusalim, lângă poarta oilor, era o scăldătoare care se numea pe evreiește Vitezda și care avea 5 pridvoare. În acestea zăcea mulțime multă de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, așteptând mișcarea apei, căci un înger al Domnului se cobora din când în când în scăldătoare și tulbura apa. Iar cine intra întâi după tulburarea apei, se făcea sănătos, ori de ce boală era cuprins. Slavă ție, Doamne, slavă ție! În pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserii și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Teofan, Arhiepiscopul Iașilor și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul poporul mânde pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și ai satelor, și pentru evitare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locul acesta, remiza aceasta, țara noastră, toate orașele și satele și pentru cei ce credință viețuiesc în ele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bună întocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri cu pace, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc uscat pe ape și plinare, pentru cei bolnavi, pentru cei ce pătimesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se lucrare peste apa această lucrare, acea curățitoare a trimii cele mai presus de fire, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și trupurilor și izgonitoare toată puterea cea potrivnică, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să-i se plinei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru păstrarea trebuiței de ajutor și folosințe de la Dumnezeu, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi culminarea cunoștinței prin treimea cea de o ființă, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să ne arate pe noi fii și moștenitori ai împărăției sale, prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăviți robii lui Dumnezeu Ioan, Lucian, Alexandru, Vasilică, Daniel, Georgel, Viorel, Dorin, Ciprian, Liviu, Florin, preotul Petru, preotul Ionuț și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! De prea sfânta curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru cel mare, într-o sfaci minunat în lucrări, făcătorule, a toată făptura cea văzută și cea nevăzută, cel ce păzește așezământul tău și dai mila ta celor ce te iubesc pe tine și păzesc poruncile tale,
Și la ce primești lacrimile cele de umilințele tuturor celor din nevoie, că pentru aceasta ai venit în chip de rob, nu cu nălucire, fricoșându-ne pe noi, ci dând adevărată tămăduire trupului și zicând, iată, te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai greșești. Încă și din tine ai făcut ochi sănătoși și poruncind să se spele prin cuvânt. Ai făcut să se sălășluiască lumina și la ce oprește valurile patimilor celor potrivnice și potulește marea cea sărată acestei vieți și îmblânzești pornirile cele greu de purtat ale plăcerilor însuți iubitorului de oameni împărate. Cel ce ne-ai dat nouă să purtăm veșmânt luminat ca zăpada din apă și din duș, și acum trimite harul prea sfântului și de viață făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul prea sfântului și de viață făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și acum trimite harul prea sfântului și de viață făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și prin gustarea și stropirea cu apa aceasta, trimite-ne nouă binecuvântarea ta care spală întinăciunea patimilor. Așa ne rugăm, cercetează-ne putința noastră bunule și tămăduiește cu mila ta bolile noastre cele sufletești și trupești. Pentru rugăciune preacurată, prea binecuvântată, stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioara Maria, cu puterea cinstită și de viață făcătoare cruci, cu ocrotirile cinstitelor și cereștilor netrupești putere pentru rugăciunile cinstitului și slăvitului proroc, înainte mergătorul și botezătorul Ioan, ale sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinții noștri, mari dascăle, lumii și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie de Dumnezeu, Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, ale sfinților Atanase, Chiril și Ioan cel Milosiv, Patriarhii Alexandrie, ale sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului, ale celor între sfinți părinții noștri, Nicolae, Arhiepiscopul Mirelor Lichiei, Spiridon al Trimitundei și Nectare de la Leghina Făcătorii de Minuni, Calinic de la Cernica, Iosif cel Noiore și Sava, Antimi Vireanul, Iosif Mărturisitorul Ghelasii și Leontele Sfinților Slăviților Mari Mucenici, Gheorghe Purtătorul de Bilință, Dimitrie Zvorătorul de Mir, Teodor Tiron, Teodor Stratilat, Mina, Ioan cel Nou, Sergie și Vac și Ioan Valahul și Oprea, ale sfinților martiri brâncoveni, Constantin Voivod cu cei patru fii ai săi, Constantin Ștefan Radu și Matei și Anache Sfetnicul, ale sfinților muceniții Filoctea și Tatiana și ale tuturor sfinților buni biruitori mucenici și mucenițe, ale sfinților preoți mărturisitori Ioan și Moise, ale sfinților voievod Ștefan cel Mare și Neagoie Basarab, ale sfinților slăviților și făcătorilor de minuni, doctor fără de arginți, Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelimon și Ermolae, Samson și Diomid, Moche și Anchita, Aleleu și Trifon, ale sfinților cuvioși de Dumnezeu purtătorilor părinței noștri, Grigorie de Capolitul Nicodim de la Tismana, Dimitrie cel Nou, Visarion și Sofronie, Ioan de la Prislop, Antonie de la Iezerul Vâlcii, Daniel Sihasul, Ioan Casian și German din Dobrogea, Paise și Ioan Iacob de la Neamț, ale sfinților cuvioase maici, Parascheva de la Iași și Teodora de la Sicla, ale sfântului Iosif de la Partuș, ocrotitorul pompierilor, ale sfinților apostol Bartolomeu și Tit, a căror pomenire o săvârșim astăzi, ale sfinților și drepților și dumnezeieșilor părinți Ioachim și Ana și ale tuturor sfinților tăi. Și păzește, Doamne, pe drept credincioșii robii tăi aceștia, Ioan, Lucian, Alexandru, Vasilică, Daniel, Georgel, Viorel, Dorin, Ciprian, Liviu, Florin, cu toții casei lor, din preună cu robii tăi, preotul Ionuț cu familia lui și preotul Petru cu familie, dându-le lor sănătate sufletului și trupului și împlinește toate cele de trebuință acestei obști creștine care slujește ție și le fiilor, Doamne, într-o toate milostive. Adu-ți aminte, Doamne, de toți episcopii ortodoși care drept învață cuvântul adevărului tău, de toți cinul preoțești și călugărești de mântuirea lor. Adu-ți aminte, Doamne, de cei ce ne urăsc și de cei ce ne iubesc pe noi, de frații noștri care se slujesc și sunt de față, și de cei ce pentru binecuvântate pricii nu s-au întâmplat aici și ne-au cerut nouă nevrești să ne rugăm pentru dânsii. Adu-ți aminte, Doamne, și de părinții și frații noștri care sunt în robie și în supărări și miluiește pe dânsii după mare mila ta, izbăvindu-i totdeauna din toată nevoia. Că Tu ești izvorul tămăduirilor Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Pleacă, Doamne, că Ta și ne auzi pe noi. Tu, Cel ce ai primit a Te boteza în Iordan și ai sfințit Tatăl și ne binecuvintează pe noi pe toți care prin plecarea capului nostru arătăm semnul supunerii și ne vrincești a ne umple de sfințenia Ta.
prin gustarea și stropirea cu apa aceasta și să ne fie nouă, Doamne, spre sănătatea sufletului și a trupului. Că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Ioan, Lucian, Alexandru, Vasilică, Daniel, Georgel, Viorel, Dorin, Ciprian, Liviu, Florin, preotul Petru, cu toată familia lui, preotul Ionuț, cu toți ai casei lui și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm ca să se păzească locul acesta, remiza aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foame, de cutremur, de butoc, de foc, de sabie, de năvălirea turneamului asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și nesneiertător să fie nouă bun și viitor de Doamne Dumnezeu nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să miluiască și să ocrotească acest grup de pompieri și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostive, Stăpâne, milostiv fiind nouă față de păcatele noastre și ne miluiește pe noi. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Preacucernice Părinte, binecuvintează. Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate sale magi, pădrea cinstită și de viață făcătoare cruci, pentru rugăciunile Sfinților, slăviților și toate lăudaților apostoli, ale Sfinților cuvioși de Dumnezeu, Părutor Părinței noștri, ale Sfântului Iosif, ocrotitorul pompierilor și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Tu Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Amin. Ducem Ție, Hristoase, Dumnezeule, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, pe care, primind-o într-un jertfelnicul Tău cel mai presus de ceruri, de unde trimite-ne nouă harul prea Sfântului Tău Duh. Amin. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție, Împărate Cele Sfântuitorul de Duhul Adevărului, care pretutindene și toate lebunești, Vizierul Dumnezeților Dătătorul de viață din oste să lășurește într-un noi și ne curățește pe noi de toate sfârșiunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Sfântului Moarte, mântuiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Sfântului Moarte, Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miliește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Reascântă Trăimii Miește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă prădelegile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prostim cu toții Tatăl nostru. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, caută acum cu milostivire spre rugăciunea noastră a smeriților și nevrednicilor Tăi slujitori și trimite harul preasfântului Tău Duh peste undelemnul acesta și îl sfințește ca să fie spre sfințirea locului acestuia și a remizei ce s-a zidit pe el și spre alungarea tuturor puterilor potrivnice și a bântuielilor diavolești. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce-i arătat lui Moise în muntele Horeb, într-o fară de foc ce ieșea dintr-un rug care ardea și nu se mistuia, Cel ce-i călăuzit pe poporul Tău ziua în stâlp de nor, arătându-le cale, iar noaptea în stâlp de foc, luminându-le drumul, iar în luna a treia de la ieșirea fiilor lui Israel din pământul Egiptului, te-a arătat lui Moise în tunete și fulgere și nor despre muntele Sinai, pentru că te-ai coborât pe el în foc. Cel ce la plinirea vremii trimis pe Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, care a spus, foc am venit să aduc pe pământ și cât aș vrea să fie el aprins. Însemnând prin acestea trimiterea Duhului Tău Celui Sfânt, pe Tine te rugăm, Doamne Dumnezeul nostru, binecuvintează, precum odinioară l-ai binecuvântat pe Moise, pe acești rubei Tăi luptători cu focul, Ioan, Lucian, Alexandru, Vasilică, Daniel, Georgen, Viorel, Dorin, Ciprian, Lidu, Florin. Înmulțește-le zilele vieții lor, sporește-le credința, sănătatea, dar și dragostea și nădejdea lor în Tine, Dumnezeul nostru. Ferește pe robii Tăi de accidente, de furia focului și de alte plăgi aducătoare de suferință și de moarte. Izbăvește-ne, Doamne Dumnezeul nostru, de răutățile și nelegiuirile care aduc foc pedepsitor și să nu abați asupra țării noastre mânia Ta, precum asupra Sodomii și Gomorii și asupra Ierihonului, care au ars cu foc și cu pucioasă pentru nelegiuirile ce se săvârșeau în ele. Căci fără de legea arde ca focul care mistuie spinii și arde tot mărăcișul pădurii, iar ceea ce este curat strălucește ca aur în împărăția cerurilor. Sădește în inimile celor care se luptă cu stihiile naturii cinstea, sfințenia muncii, buna chivernisire și grija pentru viața și agonisirea semenilor. Însuflă în ei Duhul credinței, al nădejdei și al dragostei și depărtează de la ei Duhul vrajbei și al dezbinării, întărindu-i spre lucrarea tuturor faptelor celor binefăcute ție cu harul și cu îndurările și iubirea de oameni lângă născutului Tău cu care ești binecuvântat, cu preasfântul și bunul de viață cu Pătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, sporul și ajutorul acestor luptători cu focul a grupului de pompieri Ioan, Lucian, Alexandru, Vasilică, Daniel, Georgel, Viorel, Dorin, Ciprian, Liviu, Florin și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala fără de voi și cea fără de voi. Din înălțimea Sfântului Tău lăcaș, Doamne Dumnezeul nostru, și trimite binecuvântarea Ta asupra robilor Tăi și înger păzitor ca să-i ferească de toată răutatea, de accidente, de furia focului și de alte plăgi aducătoare de moarte,
Rugăm-ne ție, mult milostive, Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru toți frații și pentru toți dreptmăritorii creștini, pentru sănătate și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostiv fii nou, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se binecuvintează și se sfințește această remiză cu harul prea Sfântului Duh, prin ungere cu îndelegi sfinții și prin stropia cu aceasta păsfințită în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin, acum și pururea și în vecii vecilor. Prin ungere cu îndelegi sfinții și prin stropia cu aceasta păsfințită în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Trecând păcatele noastre și dând tămăduire celor ce cu credință primesc binecuvântarea ta prea curată. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, prea cucerenice Părinte, binecuvântă. Sfinților Arhanghel Mihail Gabriel și Rafael, ocrotitorii satului acestuia și ale Sfântului Iosif de la Papuș, ocrotitorul pompierilor. Și pentru rugăciune tuturor Sfinților, să ne priască și să ne mântuiască prea noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Bine, credincioșilor creștini care sunt prezenți la această sfântă slujbă, dă-le, Doamne, zile îndelungate, pace și sănătate, și toate într-o bună sporire și păzește într-o mulți ani. Mulți ani trăiască! La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți, să fie viața numai lumină, ție să felicit
pe Domnul primar, pe Domnul vice și pe toți cei care l-au ajutat a face posibilă această remiză spre folosul nostru. Rugăm pe Sfântul Iosif de la Parcuș, care este un sfânt român, da, ocrotitorul pompierilor, să vă dăruiască sănătate, să vă ocrotească totdeauna, să vă dea gândul cel bun și, sigur, să ne întărească pe toți în credință. Nu vreau să lungesc cuvântul meu, îl rog pe domnul primar să ne spună și el un gând. Sigur că ne simțim bucuroși și onorați pentru toate câte s-a făcut și se fac pentru comuna noastră. Mulțumesc, părinte. Prea multe cuvinte, nu am să vă spun. Mulțumesc Dumnezeu că ne-a ajutat să ducem la sfârșit această lucrare. Mulțumesc celor care s-au implicat direct, s-au ajuns direct în construirea acestei remize și vă mulțumesc fiindcă astăzi sunteți prezenți alături de noi și încercăm prin ceea ce facem, prin toate proiectele pe care le avem, să schimbăm fața comunei și să fim în folosul cetățenilor. Să dea Dumnezeu să nu avem evenimente pe partea de pompieri, să nu avem incendii, fiindcă rolul nostru este principal de a preveni. Când apare câte o belea, trebuie să intervenim. Dar am trecut prin evenimente nefericite, am avut inundații încă 2 ani consecutivi cu reconstrucții de case, s-au dus vremurile acelea. Să sperăm că nu o să avem probleme și băieții o să-și facă treaba, datoria pentru rolul pe care l-au. Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de noi și vă doresc multă sănătate și fericire. Domnul deputat Năcuț, vrea să spunem câteva cuvinte. Domnule primar, dacă ceriți părinți, domnule, bună ziua și mă bucur că participați la inaugurarea unei investiții, alte investiții în comuna de Espez. Apreciez grija și atenția Mariei și a domnului primar pentru siguranța cetățenilor. Astfel de investiții sunt foarte utile, dar din păcate nu sunt în implementate în foarte multe comunități. Înțeleg că aveți și o echipă de pompieri amatori foarte bine pregătită cu rezultate voluntare. Așa, înțeleg că e a 5-a oară când sunt campioni naționali astfel de competiții. Asta înseamnă că cetățenii din comuna Despes sunt mult mai în siguranță în fața incendiilor și a calamităților. Citeam în presă săptămâna trecută în fel, în niște remarci răutăcioase, să spunem, la adresa unui politician care, la o inaugurare de investiție, a spus, citez, participăm astăzi la inaugurarea unei fecte mortoare de care vom beneficia cu toții. S-a făcut mult haz, dar trebuie să știm cu toții suntem vremelnici pe această lume. Eu personal vă doresc și dumneavoastră și cetățenilor din comuna Despes să nu aveți nevoie de intervenția pompierilor și a echipamentelor din dotare, dar este foarte important ca ele să existe în situații de acest fel de fericite. Îl felicit pe domnul primar și echipa de la administrația locală pentru multele proiecte realizate în comună și pentru cele care urmează. Noi am avut o discuție, am punctat proiectele acestea și pe Planul Național Angel Salini și pe Planul Național de Redresare și Reziliență și pe GAL. Înțeleg că sunt foarte multe proiecte în lucru pentru comunitate. Vă doresc succes. Doresc succes și echipei de pompieri profesioniste din cadrul acestei remize. Multă sănătate tuturor și să ne apere Dumnezeu de foc și de calamități. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru invitație. Suntem onorați să fim nevoie încercată pe față de urgență la un asemenea moment. Suntem în cea mai tare remiză de pompieri din întregul județul.
Și în conducă suntem lângă cei mai tari, cea mai tare serviciu voluntar din județul Mediaș. Am vrut să contribuim la acest moment cu încă o cărămidă, în semn de respect pentru rezultatele de-a lungul celor 5 ani, și citesc 2014, 2016, 2017, 2018 și 2022, CRS-ul Express a fost și sunt campion național la concursurile serviciilor de voluntari pentru situații de urgență. Noi ne-a făcut cinste, ne-a regrezat și pe noi și sunt aproape de inima noastră.